mie sunt mare și m-am gândit să filmez și eu o mapă de parcurs, să fac episodul ăsta. Da? Vreau să vă zic că nu o să mai pun trăurile la și au trăurile pentru că în două chestii. În primul rând am un canal cu 8 abonați care nu cred că are rost să pun trăuri. De la 500 de abonați zic, acolo e perfect. Intro. Acum nu, pentru că o să vă zic. Cine își pune intro asta de aici? Și primul rând sunt template, sunt chestii. Și nu are rost. Și în al doilea rând îmi ia foarte mult muri să pun video după ce așa că mai bine la video. Da, păi și hai să începem. Să citim astea. Nu știu cine a fost creat, uite aici. Creator Marco și Welcome to Rainbow Run. Hai să începem. 3, 2, 1. Tura a fost ușoară. Să îmbâtă la parcurs. Să nu ziceți ceva. Tocmai ceva zis. Tocmai ceva zis. Printul ăsta nu s-a... Eu te-am făcut și tribunele vine. Tot ce e spraf? Sprint prost, nu se apasă. Mă enervează câteodată sprintul la parcurs. Că de multe ori mie unul nu se apasă, nu știu. Ia uite ce era să fac. Ați văzut? Tocmai acum i-am terminat temele, acum câteva minute. Și m-am dus și eu să filmez când n-am filmat de mult. Asta e greuță. Dar pot să fac. Aici nu o să merg cu shift-ul pentru că nu o să fie decât una, o să merg cu shift-ul să nu riscăm. Bine, vorba vine cu shift-ul, adică cu asta așa. Încet. Aici zic să merg, dar n-am voie să merg cu ca să nu ziceți că sunt trișor și ca să știți de ce sunt praf la parcurs, pentru că mă încurc căștile astea jegoase, capate. Să nu știu că s-a terminat, că dacă s-a terminat eu nebunesc. Dacă s-a terminat chiar acolo, o să pun episodul tocmai sigur. De ce Dumnezeu primesc mesaje în timp ce filmez? Bine, săraci oamenii nu știu. Dar nu spui că s-a terminat mapa.